stau niciun minut pe loc. Lasă valul să te ia dacă vrei să vii. Poți să faci orice, nimeni nu te va opri. Cu mâinile în aer, așa îmi place mie. Cu treaba în hârtie, așa îmi place mie. Cu fata lângă mine, așa îmi place mie. Ascultă muzica, mie place așa. Asta sunt eu, asta sunt eu. Sunt băgat în treaba asta și am să fiu mereu. N-am nevoie de articole cu poze, am nevoie de platane, microfoane și boxe. Minutele mi-aduc noroc, cu timpul nu mă joc. Fă și tu ce știi, fac și eu ce pot. Noaptea asta e lungă, lumea vrea ceva la bord. Livrez la domiciliu piesa mea fără efort. A început asaltul, femeia vrea la altul. Sexul feminin face și mai multe nazuri. Bagă-i ceva pe cât de puțină veselie. Muzica mea e cea mai criminală maladie. De la pornografie, alcoolemie, drogherie, n-a rămas decât un pas, așa că cine știe, știe. Să se facă ceva, poate se poate mai bine. Dacă tu nu poți, atunci lasă-mă pe mine. Aglomerație, mare agitație. Am ajuns la destinație, ca să dăm lovitura de grație. Aglomerație, mare agitație. Am ajuns la destinație, ca să dăm lovitura de grație. Cu mâinile în aer, așa îmi place mie. Cu treaba în hârtie, așa îmi place mie. Cu fata lângă mine, așa îmi place mie. Ascultă muzica, mie place așa. Nu ne place ce-i permis, asta știi și tu, e mai bun ce-i interzis. Nu ne spune nu, două vorbe, trei mișcări fără glume. Fără reclame nu ești afirmat în lume. Sunt destui ca mine, dar eu nu sunt ca ei. Am 10 ani pe spate chiar din 2003. Cu femeile în stânga și în dreapta mea. Sunt direct în fața ta și o să țin tot așa. Te iau cu asalt și pe tine să asculti caseta mea. Și mai bine, numărul 13 nu-mi poartă ghinion. Nimic nu mă oprește, sunt deja campion. Lăsați-mă să mă ocup de voi că duceți lipsă. V-am pregătit verdeață în triplă. Doar așa puteți vedea ce văd și ei. Viața de noapte e mai frumoasă atunci când faci ce vrei. Aglomerație, mare agitație. Am ajuns la destinație, ca să dăm lovitura de grație. Aglomerație, mare agitație. Am ajuns la destinație, ca să dăm lovitura de grație. Cu mâinile în aer, așa îmi place mie. Cu treaba în hârtie, așa îmi place mie. Cu fata lângă mine, așa îmi place mie. Ascultă muzica, mie place așa. De la creme fine până la săpun de țin. Pentru toate figurantele care nu se abțin. Atunci când lumina se va stinge, toate femeile se vor aprinde. Show-ul a început, ne-am băgat cu toții până în gât. Nu mai e mult și explodează sala. Aruncați-vă toalele, 1, 2, 3 și ridicați-vă mâinile. pentru MNG. Noroc cu microfonul ăsta că funcționează. Să vă spune tot ce mă enervează. Pe alții stresează, Nu mă interesează, este vorba despre bani. Știu prea